Pe măsură ce soarele răsare peste orizont, un vânt călduros poartă cu sine misterile vechi ale călătorilor ce au străbătut cândva această vastitate de nisip. Fiecare pas în direcția Saharei este o invitație la aventură, unde aerul fierbinte și liniștea profundă oferă o senzație de izolație captivantă, ca și cum lumea modernă s-ar fi îndepărtat cu totul. Între stâncile impresionante și oaze ascunse, călătorii își împărtășesc poveștile despre spiritele ancestrale, ce se spune că bântuie de-a lungul drumurilor din deșert, transformând fiecare întâlnire într-un ritual de explorare a necunoscutului. De la vestigii istorice, trecând prin cheile Toda și prin oaza Tinghir, o grădină ascunsă și plină de verdeață, drumul este o căutare a necunoscutului și a reflecției despre viața în pustiu. Drumul spre Sahara este o aventură incitantă, o călătorie inițiatică, ce promite să transforme fiecare călător în păstrător al legendelor neîntrecute. Nu-i așa că îți dorești să descoperi acest drum și deșertul în sine? Vino deci cu mine în această călătorie spre Sahara și lumea ei fascinantă. De unde ar putea începe acest drum spre a vedea deșertul Sahara, dacă nu cumva de aici, din munții Atlas? Lăsând în urmă Marrakeshul, oraș plin de culoare și de contraste, te îndrepți spre imensele culme ale munților Atlas, care strălucesc într-o nuanță roșiatică, oferindu-le un farmec deosebit. Soarele scaldă pădurile de cedru și pin, creând jocuri de lumini și umbre pe pantele abrupte roșiatice. Acești munți maestuoși, ce se întind pe parcursul a 2500 de kilometri, oferă peisaje spectaculoase. Sus în munți, cooperativa de femei de la Ait Tamnat redescoperă uleiul de argan ca mod de supraviețuire și de dezvoltare rurală. La Ain Tamnat, fiecare etapă a procesului de producție a uleiului este realizată manual, de la recoltarea nuncilor de argan până la presarea acestora, un proces care păstrează integritatea și puritatea uleiului. Aici, la Ain Tamnat, nu este doar despre uleiul de argan, ci de cum fiecare sticlă de ulei devine o poveste despre pasiune, natură și legătura profundă dintre comunitate și munții Atlas, care o înconjoară într-o îmbrățișare profundă. Drumul spre Sahara ajunge acum în inima țării, unde între munții Atlas și oaze se află ascuns Ain Ben Haddou, un sat care pare să fie și direct din paginile unei povești fermecate. Odată ce pășești în acest loc magic, ești întâmpinat de o lume în care timpul curge diferit, iar fiecare colțișor ascunde secrete și legende de demult apuse. Imediat ce îți deschizi ochii la rândurile de case de piatră, colorate în nuanțe de teracotă, te simți transportat într-un alt timp. Zidurile solide ale fortăreței îți povestesc despre războaie de mult uitate și despre comercianți care traversau deșertul, aducând cu ei povești din locuri îndepărtate. În mijlocul acestui labirint de străduțe înguste, simți cum spiritul berber este viu și pulsant, cum se transpune în fiecare zâmbet al localnicilor care te salută cu căldură. Cu fiecare pas, istoria se dezvăluie comorile. Te îndrepți către înălțimile castelului fortificat, de unde poți admira priveliștea fabuloasă a peisajului din jur. Aici cerul întâlnește pământul, iar razele soarelui joacă un dans de lumini și umbre pe zidurile de argilă. În acest loc ești martor la întâlnirea dintre natură și măestria omului, iar fiecare piatră pare să aibă o poveste de spus. Dar Ain Ben Haddou nu este doar un ținut al trecutului. Aici filmul se întâlnește cu realitatea, căci multe pelicule celebre au fost filmate în acest cadru spectaculos, făcând din sat o adevărată fabuloasă poartă către lumii imaginare. Imaginează-ți decorurile grandioase din Gladiatorul, unde împărații și gladiatorii se luptau pentru glorie sub soarele arzător,
sau scene pline de misteri din Mumia care te duceau în căutarea comorilor pierdute. În lumina soarelui arzător, când totul pare să fie pătruns de un farmec aparte, Ain Ben Haddou devine și mai magic. Aici te poți pierde în gânduri, iar poveștile țesute în tradițiile locale te învăluie ca o mantie. Ai privilegiul, deci, să trăiești o poveste despre curaj, iubire și visuri împlinite, înconjurat de frumusețea unei lumi vechi, dar mereu vii și actuale, proiectată în filme și în realitate. În inima Marocului, cheile Todra se deschid ca o poartă spre o lume de neuitat, spre un veritabil sanctuar natural, unde stâncile impozante se ridică spre cer, sculptate de mii de ani de curgerea râului Todra. Aceste ziduri de rocă, de până la 300 de metri înălțime, au fost modelate de apă care cu răbdare și forță și-a croit drum printre formațiunile de calcar. Fiecare piatră și fiecare abrupt pare să spună o poveste dintr-o epocă îndepărtată, un monument al puterii naturii. Caprele negre, simbol al acestei regiuni, se cațără cu grație pe stânci, cu coanele lor elegante, strălucind în lumina zilei ca într-un veritabil dans în simbioză cu peisajul sălbatic. Cu toate că fiecare cutitură dezvăluie formațiuni stâncoase spectaculoase, adevărata magie te așteaptă la punctul panoramic. Este o terasă de observații unde inimile călătorilor se îmbină cu priveliștea. Din acest loc privilegiat, cheile Todra par să danseze sub razele soarelui, iar cascadele de culori îți fură privirea. Aici, învăluit în frumusețea sălbatică, îți dai seama că drumul spre Sahara este mai mult decât o simplă călătorie. Este o aventură spre inima naturii pe care nu o vei uita niciodată. Drumul spre Sahara continuă prin Oaza Tinghir, un loc unde natura și cultura berberă se împletesc într-o armonie perfectă. În timp ce te apropii de acest loc mirific, peisajul se transformă, căci deșertul arid cedează locul unei veritabile grădini etnice cu palmieri ce se înalță mândri spre cer. Aroma dulce a curmalelor coapte plutește în aer, iar verdele intens al oazei îmblânzește căldura soarelui arzător. Oaza Tinghir este cu adevărat un refugiu, unde apa din râul Todra își găsește drumul prin pământul arid și îl revigorează. Într-un decor al ierburilor tot felul, localnicii cultivă pământul cu dăruire, îngrijind cu atenție ceea ce pământul le oferă. Pe măsură ce soarele răsare, câmpurile se strălucesc în nuanțe de verde și de galben, iar localnicii se trezesc de vreme pentru a începe ziua cu muncă. Satul berber de aici, Tinghir, este o bijuterie culturală care oferă o privire autentică asupra vieții tradiționale marocane. Așezat în valea fertilă a oazei, satul este caracterizat prin arhitectura sa specifică, cu clădiri din piatră și argilă, care se integrează perfect în peisajul natural. Locuitorii acestui sat își păstrează tradițiile și obiceiurile transmise din generație în generație, de vreme ce femeile își împărtășesc abilitățile tradiționale, iar bărbații te invită la o ceașcă de ceai verde care te face să te simți imediat aclimatizat în mijlocul lor. Aroma intensă a ceaiului învăluie simțurile și te transportă într-o lume plină de tradiții. În timp ce savurezi băutura, discuțiile curg liber, iar poveștile despre viața din oază, legendele străvechi și meșteșugurile locale îți oferă o fereastră în cultura vibrantă a comunității. În acest loc magic, timpul pare să se oprească în loc. Oaza Tinghir devine un refugiu pentru suflet, unde omul și natura coexistă în armonie, iar fiecare colțișor spune ceva. Fie că îi descoperi tradițiile, cultura sau pur și simplu te bucuri de peisajul său, Oaza Tinghir te încântă și te îmbogățește, lăsând în inima ta amintiri ce vor dăinui o viață întreagă. Plecând din Oaza Tinghir, lăsăm în urmă comunități locale, fiecare purtând cu sine o istorie milenară și tradiții străvechi.
Peisajul spre deșertul Sahara se transformă dramatic, de vreme ce nisipul devine stăpânul absolut. Vântul șuieră melodii misterioase, iar dunele aurii se întind la orizont, creând un tablou vast și liniștit. Fiecare pas ne apropie de Merzouga, această poartă de intrare în deșertul Sahara, ce te face să experiezi încet încet esența deșertului. În vastitatea deșertului Sahara, imaginea căminilor odihnindu-se pe nisipul auriu pare să fie un tablou pictat de natura însăși. Aceste creaturi nobile, cu blana lor mătăsoasă strălucind sub soarele arzător, își reîncarcă energiile după o zi lungă de călătorie. Picioarele lor puternice se îngroapă ușor în nisipul fin, lăsând urme ce povestesc despre aventuri trecute. Pe măsură ce lumina soarelui începe să se estompeze, călătorii urcă pe cămile cu dorința de a explora frumusețile ascunse ale deșertului. Cămilele pornesc apoi într-un dans lent și grațios printre dune, picioarele lor mișcându-se cu ușurință pe pantele undulate. Natura te învăluie în misteriul său cu dune înalte ce se conturează în orizont, iar cerul se transformă într-un spectacol de culori. De la nuanțele de portocaliu ale nisipului, care se reflectă peste tot, până la sclipirile cerului albastru, transformând Sahara într-o lume în care timpul trăiește prezentul. Călătorii simt cum sufletele lor se conectează cu spiritul deșertului, iar suspansul aventurii se transformă în liniște și contemplare. La primul pas de odihnă în mijlocul deșertului Sahara, oamenii sunt întâmpirați de un peisaj deosebit, care îi încântă cu frumusețea sa copleșitoare. Dunele de nisip cu formele lor fluide și curbe, odihna ghizelor berberi și a căminelor, fac din decor o experiență cu adevărat unică. Unii aleg acum să admire aceste dune, alții se aventuriază la sandboarding, în timp ce temerarii de pe ATV-uri se lansează în căutarea adrenalinei, explorând coline de nisip cu agerime care fascinează spectatorii. Pe măsură ce soarele începe să apună, cerul este inundat de nuanțe calde de roz și auriu, iar călătorii se opresc pentru a privi un apus ce le taie respirația. Cu ochii ațintiți pe orizontul în flăcări, fiecare suflet se conectează la acest moment magic, simțind cum timpul se apropie pentru o clipă. În acest cadru de poveste, în mijlocul Saharei, oamenii descoperă nu doar frumusețea naturală, ci și forța comunității și aventurii, într-un loc unde natura își spune povestea cu fiecare val de nisip, cu fiecare răsuflare a vântului. Drumul continuă spre campul din mijlocul deșertului, spre o bine meritată odihnă. Aici, dincolo de oaze de liniște pe care oferă acest camp din deșert, călătorul este întâmpinat cu toate facilitățile viețuirii umane și sociale, ca mai apoi la miezul nopții, lângă focul strălucitor precum nisipul din deșert, petrecerea să devină o simfonie a comunității unde străinii devin prieteni și fiecare moment petrecut devine o piatră de temelie în călătoria lor. Dimineața de vreme, când cerul îmbrățișează cu delicatețe orizontul, pornind cu ATV-ul prin dunele de nisip aurii Saharei, suntem pregătiți să întâmpinăm răsăritul. Razele soarelui încep să răsară, colorând cerul în nuanțe de roz și portocaliu, iar peisajul devine magic în lumina blândă a dimineții. Viteza ATV-ului te face să simți adrenalina curcându-ți prin vene, în timp ce natura se trezește la viața din jurul tău și te face să exclami cu admirație: Sahara, mă voi întoarce!